Bună ziua! Eu sunt Nada, consultant tehnic și arhitect și designer de interior la Cador Engineering. Astăzi, împreună cu colegii mei, v-am pregătit un mic webinar. Aș vrea să vă explicăm puțin și să vă arătăm noutățile din Arhica 29. Să vorbim puțin despre template-ul Smart, cum i-am făcut upgrade pentru Archicad 29 și cum poate să vă ajute să lucrați mai productiv. Și normal că suntem și de Black Friday, v-am pregătit și toate ofertele pe care le avem de Black Friday. Uh, Webinarul o să meargă în felul următor. Mai întâi o să discut eu despre toate noutățile care le avem în Archicad 29. Pe urmă o să vă arate colegul meu Peter, care este și el arhitect și are experiență de peste 20 de ani în Arhicad. El o să vă arate ce s-a întâmplat cu template-ul Smart, cum să îl folosiți, cum a fost upgraded și câteva funcții din Arhicad 29 o să vi le arate live. Și pe urmă o să vorbească colegul meu George, care e colegul meu de la vânzări, despre toate ofertele noastre de Black Friday. Ca să nu mă lungesc, să începem. Imediat, să vedem. Ok. Arica 29 marchează o nouă etapă în evoluția BIM, aducând îmbunătățiri majore în productivitate, colaborare și asistență inteligentă. Și o să vorbim de fiecare punct în parte pe parcursul webinarului. Acum, în Arhicad 29 a fost introdus conceptul de Design Intelligence, care este axat pe AI Assistant, interoperabilitate îmbunătățită între discipline și optimizarea fluxurilor de lucru pentru arhitecți și designer de interior. Și imediat vedem și cum. Prima funcție nouă, să zic așa, și foarte interesantă, mie personal mi-a fost de mare ajutor. Mi se pare că este destul de avansată și ajută mai mult decât ne așteptam. În primul rând, asistentul integrat bazat pe AI permite comenzi în limbaj natural, deci puteți să vorbiți și în română, puteți să scrieți și în engleză, nu trebuie ceva foarte professional. Suport pentru generarea rapidă a conținutului și întrebări despre model. Deci putem să punem niște întrebări despre modelul în sine sau o funcție care nu știm cum să o facem sau să ne facă ca un calcul. Deci face destul de multe chestii. Acum suntem la varianta beta, într-adevăr încă evoluează și momentan suntem la varianta beta și anul viitor o să fie următoarea variantă. V-am pregătit și aici un mic filmuleț ca să înțelegeți cam ce se întâmplă și cum merge. Aici este vorba și de partea de AI Visualizer, care am avut-o în Arhica 28, dar deja acum în Arhica 29 putem să punem întrebări și mai specifice, de exemplu, ca aceasta să ne arate load-bearing items. Deci sunt foarte multe întrebări pe care le putem pune și cu care le poate ajuta. Deci, este destul de automizat. Normal, o să fie câteva erori, ne așteptăm la asta, dar pentru varianta beta funcționează destul de bine. Ok.
Acum, Arhica 29 este împărțit în trei, să zic așa, trei adausuri. Primele funcții sunt funcții care să ne ajute la îmbunătățirea pentru productivitate. Adică să lucrăm mai repede, mai eficient și așa mai departe. De exemplu, aici avem prima funcție și este aceea de rotire rapidă a elementelor la 90 de grade. Deci, practic, acum, dintr-un singur click pe tastatură, putem să... Văd că s-a închis camera. Deci avem, cum ziceam, prima comandă, care e cea de rotire rapidă a elementelor la 90 de grade printr-o tastatură pe keyboard, în loc să procedăm cu toate etapele care le urmam înainte. Să mergem la următoarea funcție. Și aceasta este una chiar foarte interesantă. Este funcția unde putem să facem deschideri direct din secțiuni și din fațade. V-am pregătit aici un mic filmuleț să vă și arate cum. Practic, cu funcția asta câștigăm foarte mult timp. Este mult mai eficient și mult mai rapid ca un stil de lucru. Ok, următoarea funcție este cea de a controla rezoluția. Uneori când modelul 3D este prea mare sau prea încărcat, ne este mai greu să ne plimbăm în modelul respectiv. Și nu întotdeauna avem nevoie de rezoluție atât de mare când suntem încă la etapa de producție. Și de aceea avem acum varianta unde putem să controlăm rezoluția 3D-ului nostru ca să putem să ne mișcăm mai ușor și mai repede în modelul 3D. Iar la îmbunătățiri pentru productivitate avem modul întunecat. Acesta este o funcție care momentan este adăugată doar pentru MacBook, pentru macOS. Încă nu avem și varianta pentru Windows. Ok. Al doilea punct este îmbunătățirile în partea de documentație și prezentare. Aici deja începem cu markerele cu statul de renovare. Deci acum avem marcare cu statul de renovare. Aici o să vorbească mai în detaliu colegul meu Peter mai încolo, o să vedeți și live, pentru că de fapt este o funcție foarte interesantă. După aceea avem personalizarea listelor și tabelelor de cantități. La fel și aici o să vă arate colegul meu Peter live cum puteți să le editați, ce se întâmplă și ce s-a adăugat nou acum în Arhica 29 și cum ne ajută asta să lucrăm mai repede și mai eficient. Avem și această funcție nouă care este foarte interesantă, cea de a identifica și a filtra vederilor care nu sunt folosite. Și asta este o funcție care chiar o simțim și ne ajută atunci când avem foarte multe planșe sau foarte multe vederi, să zic așa, și la fel aici se va discuta în detaliu live ca să înțelegeți ce s-a întâmplat și cum putem să folosim această funcție și la fel cum ne ajută să lucrăm mai repede. Ok. Al treilea punct este că au îmbunătățit și partea de colaborare și interoperabilitate. Și, sincer, personal, mie această opțiune de a importa direct fișiere OBJ din modele 3D externe, pot să zic că m-a uimit cel mai mult, aș fi vrut să existe mai de mult. Eu personal, cum am zis mai devreme, sunt și designer de interior. Înainte să încep să lucrez
în Arhicad. Am lucrat în 3ds Max peste 5 ani de zile, deci aveam librării imense acolo cu toate obiectele, cu toate elementele mele deja împărțite în foldere, deci aveam totul practic. Nu pot să zic că Arhicadu nu are. Arhicadu are destule, are și librării. Poți să importi după aceea și în Twinmotion dacă vrei să faci o randare mai clară în Twinmotion. Dar varianta asta să pot să import obiectele mele direct din OBJ în Arhicad este una care pentru mine m-ar ajuta foarte mult și eu cred că ar ajuta orice designer de interior care își începe cariera în Arhicad. Am lăsat și aici un mic filmuleț. Deci nu este complicat, nu există ceva ascuns sau foarte multe setări care trebuie să le faceți. Pur și simplu selectați obiectul și vă apare obiectul direct în Arhicad. Deci nu este deloc complicat. Ok. La partea de colaborare, în primul rând, acum avem suport complet pentru standardul IFC 4.3. Avem conectare integrată cu Bluebeam Studio și Beam Plus și fluxuri de lucru mai fluide între disciplinele proiectului. Deci, practic, acum se lucrează mult mai ușor, transferul de date este mult mai ușor între programe diferite. Deci, ca concluzie, în Arhicad 29 vedem o evoluție spre eficiență și colaborare. Avem partea de asistent AI pentru suport inteligent, care eu personal cred că e un plus foarte mare în acest Arhicad 29. Chiar ieri am stat eu cu colegul meu Peter să verificăm ce poate face acest AI. I-am pus câteva întrebări, am discutat și până la urmă era destul de ok, bineînțeles peste așteptările noastre. Avem instrumente rapide pentru productivitate și documentație și interoperabilitate îmbunătățită. Pentru mine, asta e tot ce am vrut să vă spun. Noutățile noastre din Arhicad 29. Mai departe o să-l las pe colegul meu Peter să vorbească despre Smart Template, template-ul creat de noi la Cadware și să vă arate partea practică a îmbunătățirii în Arhicad 29. Peter, microfonul e la tine. Ok, mersi, stai să fac și ecranul să fie la mine. Spun share. Bun, cred că se vede oarecum. Ok, o să continui prezentarea prin a prezenta un pic șablonul. Practic, ideea șablonului Smart nu era să fie o chestie foarte complicată. De fapt, șablonul în sine nu trebuie să fie un obstacol, adică teoretic n-ar trebui să-l percepem ca un obstacol. Ar trebui cumva să facem paralela între șabloanele vechi pe care le utilizam, practic cu care ne ajutam să desenăm. Aceeași chestie trebuie să facă și un șablon digital. Practic să ne ajute să redactăm mai ușor documentațiile, să standardizăm oarecum anumite procese și practic să fim mai eficienți, cum ar veni. Și atunci, de fapt, o să încep cu o analogie destul de simplă ca să vedem că nu trebuie să ne speriem de un șablon. Practic, cum am avut șablonul mai de mult în forma isografului, acum avem șablonul în forma unui pensel. Deci, practic, trebuie să ne gândim că ne setăm uneltele cu care vom desena mai departe. La fel trebuie să ne gândim și la șabloanele astea de mobilier. Practic, mai de mult aveam forma asta de mobilier, care de fapt acum în șablonul digital va fi favoritul din Arhicad în cazul de față. Și atunci, având deja favorite presetate,
seturi presetate, deja putem să ne apucăm de lucru mult mai eficient decât să stau să setez fiecare element în parte. Și atunci trebuie să ne gândim la favorite, cum am zis, ca la niște șabloane vechi și practic să ne setăm fiecare element pe care îl folosim mai des. Și față de șabloanele analog, să le zic așa, în șabloanele digitale avem minunăția de etichete automate, treabă care ne ajută foarte mult, adică nu mai stăm în cazul în care se schimbă o informație din model, nu mai stăm să căutăm etichetele și să schimbăm peste tot în fiecare view, practic, informația, se schimbă în model și se aplică automat. De fapt, asta o să vedem și în acest video. Ideea lor este să le folosim cât mai mult posibil, adică să nu stăm să afișăm noi informații, să completăm manual etichete, practic să le luăm în mod automat, practic să extragem informațiile din model. Odată introduse, păcat să le lăsăm acolo, teoretic ar trebui să ne și folosim de ele, le putem frumos lista în plan și practic ne ajută mult mai mult decât să stau manual să integrez toată partea asta. Ele funcționează evident și în fațadă și atunci poate să-mi afișeze informațiile preluate direct din obiect. Deci toate informațiile de aici sunt obținute automat, fără să stăm să le introducem manual. La fel și partea asta de jos. Și practic dacă avem toate elementele deja configurate, toate șabloanele, să zic, și atributele, atunci putem foarte ușor să configurăm niște planșe dintr-un view set și o să vedem că se schimbă ele automat. Atât la afișaj cât și la aspect, adică schimbă și ce informații să afișeze, dar îmi schimbă și aspectul desenului. Treaba asta o putem face pentru că există acest graphic override în caz de față, care e setat să afișeze în funcție de rezistența la foc a elementelor alte culori. Și atunci sunt sigur că nu o să apară, să zic, diferite rezistențe la foc sub aceeași culoare. Așa mă asigur că totul este cât se poate de uniform. Și practic toate setările astea le avem deja în template și e mult mai ușor să le folosim decât să începem să le facem. Și atunci dacă le avem pe ele deja configurate, practic putem obține foarte ușor planuri separate. Cum ar fi planul de zidărie sau planul de pereți, să zic, planuri de tavan, unde se văd corpurile de iluminat, obiectele punctate, sau planuri pentru coordonarea structurii, unde apar separat elementele portante față de cele neportante. Și toată chestia asta vine din, practic, din jonglarea atributelor din Archicad. Folosind Graphic Override, am văzut că putem, practic, evidenția diferite elemente în funcție de informațiile necesare. Dar, pe lângă template în sine, pe lângă elementele astea de favorite, regăsim și obiectele. Obiectele inteligente în Archicad. Acum, mulți cred că știți deja conceptul obiectelor inteligente. Practic, e vorba de obiectele care își schimbă aspectul, reacționează la context. De exemplu, în cazul de față, aici avem un obiect de parasolar care practic își schimbă orientarea în funcție de nordul proiectului. Lângă avem o linie de proprietate care ne afișează distanța segmentelor, poate să ne afișeze, dacă vrem, și cotele punctelor. Deci, practic, și ăsta e un obiect, dar în sine e un obiect inteligent pentru că poate să facă o mulțime de chestii. Mai departe regăsim ca obiecte, de exemplu, și un obiect din acesta cu rol decorativ sau obiect inteligent e chiar și un label care ne verifică, în caz de față, orientarea pereților. Deci să fim siguri că toți pereții
sunt la 90 de grade și nu avem 89, etc. Și mai vizual o să regăsim obiectul acesta pe care îl găsim de fapt și în template. Un obiect de panouri fotovoltaice care practic ne ușurează munca, nu mai trebuie să stăm să plasăm fiecare panou one by one. Practic putem seta diferite configurări la panouri, câte să fie, ce dimensiune să aibă, astea pe verticală, astea pe orizontală. Și practic putem să ne jucăm acum mult mai ușor cu aceste elemente și evident le putem și afișa informațiile. Deci practic putem lista numărul de panouri, etajul la care se află, chiar și dimensiunea lor. Și un obiect inteligent care ne scutește de a plasa câteva panouri solare. Practic, în cazul de față sunt două obiecte care acoperă un acoperiș întreg. Și după cum am zis, obiectul ăsta e deja inclus în template, îl puteți descărca. Vă recomand să vă jucați cu el. Dacă aveți sugestii de îmbunătățire, puteți să le transmiteți. Suntem deschiși să ducem obiectul ăsta un pic mai departe. Evident, pe baza nevoilor. Mai departe, un obiect introdus în template, bănuiesc că v-ați lovit de el, obiectul provine de la Victor Băboi, sigur v-ați mai lovit de el. Practic e vorba de ștampila întâmplărilor din Model View Option. Aplicăm foarte ușor la toate ușile și la toate ferestrele un tip de marker și o să vedem, practic, markerul ăla îl putem seta din Model View. Să vedem un pic mai târziu când deschid arhicadul la ce anume ne ajută treaba asta. Dar, de fapt, ne ajută să obținem cote diferite în funcție de model view. Și atunci aici, în template-ul de 29, am detaliat un pic și am corectat afișajul de dimensiuni în cazul planșelor de ISO. Pentru că, de fapt, în planurile de arhitectură avem dimensiunea de lățimea ușii. Dar, în cazul în care sunt pe planșele de ISO, deja nu mă interesează lățimea golului de ușă, ci mă interesează lățimea liberă. Adică ar trebui să scad tocul și ar trebui să scad chiar și grosimea foii de ușă. Și treaba asta, de fapt, e reglată în ștampila introdusă în template. Practic aici vedem că avem 89 trecut ca lățime și în cazul în care suntem pe arhitectură avem 1 metru. Asta ne ajută să reglăm mai corect toate documentațiile, să nu trebuiască să venim cu practic dimensiuni duble pe același element. Dar și obiectele astea MVO, practic după cum am zis, sunt obiecte, deci fac parte din obiecte ArchiCAD. Și despre obiecte ArchiCAD, despre puterea lor, de fapt, am redactat un mic articol pe care îl puteți găsi pe site. E un proof of concept prin care puteți să vă dați seama cam cât de multe poate să facă obiectele din ArchiCAD. Și vă invit să îl parcurgeți, să vă familiarizați cu opțiunile obiectelor și, evident, să veniți la curs să discutăm mai multe de obiecte. Și pe baza cerințelor, după cum am zis, putem extinde aceste obiecte custom. Ok, acum ar trebui să trecem un pic la Archicad, să-l vedem pe el. Bun. Atunci, practic, o să deschid aici, cred că e ok. Da. Bun. Se vede ecranul, nu?
Ah, ok. Bun. Și aici am deschis în template-ul ăsta un mic exemplu, practic e o căsuță mică, dar ce vreau eu să discutăm aici, de fapt ce vreau să vă prezint, practic am deschis template-ul, sunt la partea de planuri de TAC, vedem că viewset-ul e destul de simplu, nu e prea complicat, dar am văzut că putem configura desenele destul de ușor. Și practic putem face asta acum și vizual, să vedem aici în partea de jos. Practic pot să schimb scara ușor, pot să schimb setul de layere în funcție de necesități, nu știu, pornesc ISO. Și atunci o să văd că apar etichetele care se referă la ISO. O să merg mai departe, să-mi aleg pen seturi separate, model view separat și evident și graphic override. Și v-am zis că toate acestea sunt presetate, deci practic foarte simplu. Mi-am ales un layer combination de ISO, un graphic override de ISO și am obținut practic planșele gata setate de faza asta de ISO. Acum, de fapt, am văzut că apar aceste label-uri. Cum facem noi să mai punem label-uri de genul ăsta? V-am zis de favorite. Și aici o să regăsim, de exemplu, etichetă ISO tâmplării. Și atunci, foarte simplu, pot să vin să pun o etichetă și automat am informațiile practic listate în această etichetă. Și atunci trebuie doar să configurez un pic aspectul dacă mi se pare prea lung. Tot așa o să regăsesc, sau tot aici o să regăsesc, de fapt, și rezistența la foc, eticheta cu rezistența la foc, pe care dacă o aplic la uși, de fapt apare standardul definit de ISO, apare și acest minus C pentru că ușa e setată cu autoînchidere. Dar aceeași etichetă, dacă o plasez pe un stâlp, deja afișează informația stâlpului. Bun, acum nu o să intru în detalii să vedem de unde setăm aceste chestii. Important e să știm de ele, să căutăm lucrurile utile pe la favorite și în cazul în care avem nevoie de favorite noi, să ne apucăm să le și salvăm, practic. Asta e foarte important. Și ziceam de cotele de la ISO. Practic încă n-am schimbat Model View, dar în momentul în care schimb Model View apare și informația corectă. Și treaba asta am zis că de fapt vine de aici, de la setări, dacă căutăm doar marker. Și practic e setat ca în cazul în care suntem pe ISO, pe Model View Option de ISO, să-mi arată, să-mi arate dimensiunea liberă, practic. Altfel, dacă o să schimb pe plan detaliat, de exemplu, o să văd că aici e setat nominal size. Și variația asta o putem face doar dacă folosim markerele din MVO, altfel o să-mi fie un pic mai greu. Va trebui să folosim etichete separate pentru a afișa corect lățimea. Bun, deci mai departe la partea de 3D, că momentan n-am deschis 3D-ul. În 3D ce e interesant e că avem de fapt niște verificări. Cel mai important aici în 3D, când vine vorba de graphic override, mi se pare partea de evidențiere probleme. Practic aici, dacă dau click, foarte simplu, văd niște elemente cu roșu, văd niște elemente cu verde. În primă fază s-ar putea să nu știu despre ce e vorba, dar dacă deschid acel graphic override, o să văd despre ce e vorba. Avem patru probleme, să zic așa. Dacă ne lipsește design option, dacă ne lipsește un attribute sau dacă ne lipsește clasificare și dacă avem cumva mobilier plutitor. Vedem că avem unclassified elements, acelea verzi, și astea cu roșii sunt mobilier cu offset home story. Ce se întâmplă de fapt aici este că în Archicad, o să revin acum la arhitectură,
De multe ori pățim să nu poziționăm, de exemplu, obiectul fix pe pardoseală. Să fie, să zicem, mai sus. Și asta o să ne fie greu să observăm treaba asta, dar dacă activez evidențiere probleme, o să apară cu roșu. Pare cu roșu pentru că are un offset față de home story. Dacă revine la 0, dacă o să reafșez la 0, atunci deja dispare și această avertizare și practic aceeași treabă se întâmplă și la acest obiect. Are un offset de 10, dacă îl pun pe 0, a revenit tot. Și atunci pot să mă folosesc și e recomandat să ne folosim de aceste graphic override ca să reglăm corect informațiile dintr-un model. Și asta mi se pare o etapă destul de importantă. Ok, haideți să vedem ce se mai întâmplă nou în Archicad 29. Practic, o să încep cu acel quick rotate. Deci până acum, dacă trebuia să rotim un element, trebuia să lansez comanda, să iau axa și să rotesc elementul. Dar acum, de fapt, avem la comand sau control R, rotirea într-o direcție și control shift R, rotirea în cealaltă direcție. Bun, asta la canapea o să se vadă cel mai ok. Deci control R într-o parte, control shift R în cealaltă parte. Și ce interesant este că dacă mai am încă un obiect, practic pot să le rotez pe toate deodată. Adică să zicem, am canapelele așa, selectez ambele canapele și dacă dau Ctrl R, o să rotească practic întregul ansamblu. Evident, Ctrl Shift R în cealaltă direcție. Bun, asta e un tool destul de mic, dar cred că o să ne ajute destul de mult. Pe de altă parte, mai avem o îmbunătățire la liniile 2D. Ele pot să aibă acum capete diferite. Și într-un capăt pot să am cerculețul și în celălalt capăt, practic, săgeata. Și atunci pot desena linii de genul ăsta destul de ușor, fără să stau să desenez o linie până aici și de aici să continui cu altă linie. Și pe lângă treaba asta, e o îmbunătățire destul de semnificativă la partea de liste. Să vedem, de exemplu, nu, să iau lista de, nu știu, asta de zidărie, să vedem ce liste mai avem aici, zone are utilă. Până acum nu putem să definim prea multe stiluri în această listă. Acum, mai nou, putem să facem destul de multe chestii și o să încep prin a vă arăta cum afișăm subtotal și totalul. De fapt, de fiecare dată, partea asta ne cam enerva că aici nu apare, nu putem să introducem subtotal sau total. Dar de fapt, acum avem opțiunea asta de Field Settings, deci pe lângă Scheme Settings avem și Field Settings și de aici putem seta, în momentul de față o să vedem jos, Custom Text, Totals și Grant Total. Practic totalurile sunt sub totalurile și Grand Total e totalul la noi. Și dacă dau OK, practic o să apară subtotal, subtotal și apare total, de evident e total. La fel putem să colorăm această coloană separat față de restul elementelor. Și asta era, iarăși până acum, o limitare. Mai departe, pot să revin foarte ușor cu Reset Custom Colors. Ce mai pot să fac în acest field e practic să setez ce unități de măsură să-mi arate sau dacă să-mi arate unități de măsură. De exemplu, la total. Acum îmi arată metri pătrați, da, nu știu. Din absurd, poate vreau să văd scris așa, metri pătrați. Și atunci pot să dezactivez unit, să-i pun sufix și o să apară metri pătrați. Deci putem să ne jucăm acum cu listele
destul de mult față de ce puteau ele până acum. Și vă invit să experimentați treaba asta nouă cu field settings. În cazul în care avem valori de 0, momentan nu avem valori de 0, dar în cazul în care ar fi valori de 0, putem să bifăm show 0 as și să nu punem nimic și atunci absolut nu o să mai apară nimic în rubrica respectivă. Sau treaba cu aceste trei liniuțe, sigur v-ați lovit de ele în schedule, practic și acum ele se pot scoate. Ele apar de obicei la criterii, la elementele la care criteriul n-a putut fi evaluat. Și atunci, nu știu, putem să schimbăm asta cu NA-ul, not applicable, și bifăm apply to all fields și toate care erau cu 0 sau toate de fapt care aveau rezultatul acesta o să se scrie cu NA. Dacă nu scriu nimic, practic o să dispară și acele rezultate din listă. Bun. Ce mai avem interesant, de fapt, e partea cu AI-ul. Deci, practic, partea cu Assistant-ul. Și vedem că aici deja am o discuție cu el, dar pot să-l întreb, să-i zic să selectează elementele load level. Văd că îmi dă un network error, dar de beta. Nu mai am conexiune la internet. Atunci cum merge live-ul ăsta? Bănuiesc că mă mai auziți, totul e ok. Da. Da, da. Bun. Să vedem, poate... Nu. Are ceva network error, nu știu ce are. Dar i-am zis totuși să... L-am întrebat la un moment dat cum să fac un view și practic mi-a zis deschide view map, alege folder, creează save current view. Și mi-a dat opțiuni destul de ok chiar. Să vedem dacă îi dau un restart, oare merge el. Hm. Zice că am un network error, dar bine că merge. Merge live. Bun, ce mai vrem să vedem? Ia să vedem, poate merge visualizerul. Acest AI Visualizer, să vedem dacă preia niște 3D-uri, ok. Să reglez totuși imaginea mai corect. Bun, pot să preiau compoziția și atunci mi apare compoziția din fundal. După care am pozitiv prompt și negativ prompt. Aici o să folosesc niște prompturi pe care le-am salvate. Dar ce e important, o să le scriu în română, evident. Și cealaltă chestie importantă e că vă recomand să folosiți și negativ promptul, unde o să scriem ce nu vrem să vedem. Adică nu vrem imagini neclare, slabă calitate, distorsionat, proporții greșite și așa mai departe. Și toate chestiile pe care nu le vrem ar trebui introduse în negative prompt. Și mai jos avem sliderul ăsta de creativitate. Acesta, de fapt, dacă îl dau la 100%, deja o să reproiecteze clădirea. Dar ne putem juca cu visualizerul ăsta să obținem rezultate destul de ok.
O să facem un brainstorming cu clientul, să trecem prin diferite stiluri, forme și când se conectează AI Assistant-ul, teoretic, dacă îi dădeam promptul lui și el putea să lanseze separat treaba asta. Însă, ce frumos. Și atunci, practic, v-am zis, el o să cam reproiecteze clădirea, cum a făcut și în cazul de față. Ce folosește AI Visualizer e, de fapt, un Stable Diffusion, până la urmă. El folosește motorul de Stable Diffusion, dar nu motorul general, ci un motor care e rafinat pe treaba asta de arhitectură. Ce mai putem face? Avem butonul ăsta de Edit cu care aș putea, nu știu, să introduc elemente în imaginea respectivă. Nu știu, să vedem dacă merge să introduc un urs brun în 4 labe cu 2 pui. Teoretic, acum ar trebui să-mi facă un urs acolo în randare. Bun, n-am exagerat cu promptul aici, deci s-ar putea să nu fie chiar la scară. Pe de altă parte, vorbim de AI, așa că cine știe ce urs o să ne pună. Am zis, nu prea a ieșit. O să vedem cu... Bun, dar cred că dacă scriam altceva, era mai ok, nu știu, ceva mai natural acolo, nu un urs pe terasă. Cred că se mai ok un pic. Da, nu știu, aș putea, cred că să-i spun să pună parchet pe terasă. O să vedem. Parchet pe terasă. Bun, acum asta depinde iarăși de conexiunea la internet. Și văd că acum au avut ceva probleme cu network-ul. Dar ca idee, ați înțeles ce poate face acest AI Visualizer. Am pregătit de fapt niște imagini în cazul în care nu vrea el să funcționeze. Dar văd că merge până la urmă. Și a pus parchet, cum a reușit și el să pună. Dar, practic, pornim de la o chestie de genul ăsta și putem ajunge la diferite forme, diferite imagini, peisaje și așa mai departe. Deci chiar putem să facem chestii interesante cu acest AI Visualizer. Să vedem, îi mai dau o șansă la AI Assistant-ul ăsta. Ok, și atunci să-i zic un Find and Select, Select All, mm, Show me only load bearings. Să vedem dacă reușește acum. Acum am setat o comandă presetată. Da, văd că și-a revenit conexiunea. Practic, el mi-a selectat elementele, o să le izolez, elementele structurale, cele care erau setate pe load bearing. Și a făcut asta fără să stau eu să selectez toate elementele. Deci, pe de-o parte, e un început destul de interesant treaba asta cu AI-ul, pe de altă parte, suntem încă în stadiu de beta. Ok, vă mulțumesc pentru atenție, vă invit să descărcați, să vizualizați articolul, să treceți prin opțiunile noastre de cursuri și cred că o să predau cuvântul mai departe lui George.
Salutare! În primul rând, mulțumesc, Peter, pentru o prezentare foarte interesantă și mulțumesc celor care sunt prezenți în acest webinar. Eu mă numesc George Smous, sunt în cadrul echipei Cadware de aproximativ 2 ani, peste 2 săptămâni. Urmează să fac 2 ani. Și înainte de Cadware, înainte de a încerca să ofer suport și consultanță comercială în zona software pentru arhitecți și constructori, am făcut parte din echipa EMAG pe zona de corporate, deci am o experiență în zona aceasta de vânzări consultative. Rolul meu este în primul rând să creez parteneriate și în al doilea rând să mă asigur că uh, clientul face o alegere în favoarea business-ului, atât din punct de vedere financiar, cât și din punct de vedere scalabil. Cum vă spuneam, principala informație, de fapt sunt două informații importante. Prima ar fi schimbările din punct de vedere licențiere pe care producătorul deja le face. O parte din persoanele care sunt prezente în acest webinar știu deja despre ce e vorba, și anume că licențele permanente urmează să fie scoase din oferta producătorului. Persoanele care dețin o licență permanentă, companiile care dețin o licență permanentă mai pot cumpăra până la sfârșitul anului acest tip de licențiere. Clienții noi nu mai pot face asta începând din ianuarie anul acesta, iar începând de anul viitor, produsul licență permanentă nu va mai fi în oferta producătorului. Motiv pentru care orice promovare, de altfel și promoția pe care noi avem acum, este axată pe zona de subscripție. Focusul este în această direcție, iar această schimbare vine și cu plusuri. Acum înțelegem tendința sau appeal-ul pozitiv pe care l-ar fi avut licențele permanente, însă și în zona de abonamente sunt foarte multe avantaje. În primul rând sunt licențe tip cloud, sunt licențe 100% floating, nu mai este nevoie să urmărim anumiți pași pentru a muta licența de pe un calculator pe altul. Este de ajuns să mă loghez în Archicad pe noul calculator și licența mi este transferată automat. Sunt aceste funcții AI pe care le-a prezentat colegul meu, Peter, care, pe măsură ce vor fi folosite de către birourile de arhitectură, ele vor deveni din ce în ce mai potente. Unele dintre ele, ați văzut, sunt în beta, unele, să zicem că au ajuns la un nivel de maturitate medie, cum ar fi AI Visualizer, dar majoritatea sau focusul producătorului și unul din motivele pentru care face această schimbare către zona de subscripție este ca aceste tool-uri să învețe de la utilizatori și să devină din ce în ce mai potente, încât să aducă cu adevărat un plus de valoare birourilor de arhitectură și nu să fie doar niște artificii, să zicem, nice to have, dar care la sfârșitul zilei nu ne ajută în mod real. Pe lângă asta, ar mai fi și faptul că tipurile de fapt, subscripțiile sunt deductibile, deci din punct de vedere business pot prezenta un real avantaj că le putem introduce la cheltuieli, unde licențele permanente nu se amortizează, nu le putem deduce, nu putem să facem anumite optimizări fiscale. Și faptul că puterea de calcul pentru foarte multe din feature-urile acestea trebuie să fie în cloud, unde pe o licență permanentă zona de cloud nu există. Și atunci ca un soft precum Archicad să evolueze, să fie în trend cu tehnologia și să se dezvolte în adevăratul sens al cuvântului, pentru că AI-ul, fie că vrem, fie că nu vrem, este viitorul, este obligatoriu să facă parte dintr-un ecosistem cloud și să se poată folosi de adevărata putere a acestor tehnologii.
Noi, Cador, împreună cu producătorul Graphisoft, am lansat o campanie de Black Friday pentru abonamente, campanie care este menită să susțină atât birourile mici cât și mari. Sunt două tipuri de abonamente. Avem Archicad Studio, care este Archicad-ul, să zicem, standard, plus AI Visualizer, plus AI Assistant. Funcțiile AI sunt incluse indiferent de tipul abonamentului. Și avem o promoție atât pentru un an cât și pentru 3 ani. Sper că se vede pe ecran această promoție. Iar al doilea tip de abonament ar fi Archicad Collaborate, care e abonamentul, să zicem, best deal, pentru că pe lângă Archicad funcțiile AI, el include BIM Cloud SaaS, care e un sistem de colaborare și stocare în cloud, cu posibilitatea de a salva automat proiectul, de a avea revizii pe proiect, de a funcții de securitate, în așa fel încât să mă asigur că nu există posibilitatea de a pierde accesul la date, colaborare între BIM Cloud SaaS și BIMX, cu posibilitatea de a vedea, de a trimite către client proiectul și către colaboratori, și are și un sistem Delta prin care în momentul în care sunt anumite modificări pe un proiect, nu se salvează întreg proiectul din nou, se salvează doar modificările, în așa fel încât nu este nevoie de a avea o conexiune super puternică la internet ca să pot să, eu, nu știu, fiind în Argentina, dau un exemplu, să pot să văd acele modificări și să presupunem că sunt managerul de proiect, să le pot aproba. Nu se descarcă din nou tot proiectul, văd doar acele modificări care s-au întâmplat. Și Map Designer, care este un tool de modelare MAP. În momentul de față, el este cumva într-o fază incipientă, are partea de modelare, să zicem, mai mult din perspectiva arhitectului. Cu ce vă ajută acest tool? Vă ajută să puteți să eliminați tot ce înseamnă erori de comunicare cu birourile, cu colaboratorii care vă ajută pe zona de instalații. Puteți să-l prezentați și ca un beneficiu către client pentru că reduce timpul de, să zicem, de proiectare / execuție și automat totul se transpune în bani. Iar toate aceste lucruri sunt incluse în Archicad Collaborate. În mod normal, doar BIM Cloud SaaS și Map Designer, ele costă separat undeva la 1000 și ceva de euro. Cu această promoție, practic, ar fi 1458 de euro pe an. Archicad, Map Designer, BIM Cloud SaaS și BIMX. Cu o mică mențiune, că am uitat să precizez, BIMX Pro este inclus și în Archicad Studio. Ok. Sper că nu am vorbit prea repede. Am obiceiul să vorbesc foarte repede. Pe lângă zona de software, pentru că softul Archicad de cele mai multe ori este achiziționat și de birouri de arhitectură care nu au folosit zona aceasta de BIM, de 3D. Noi am dat drumul la o promoție și pentru cursuri, pentru că este softul una, dar este foarte important și knowledge-ul și avem două tipuri de cursuri în momentul de față, cursurile de începători și cursurile de avansați, iar pe lângă cursurile de avansați avem și posibilitatea de a efectua un audit și în baza acelui audit să personalizăm un program de cursuri special pe nevoile clientului. Cursurile la nivel avansat sunt cumva prestabilite în funcție de, să zicem, topicurile generale pe care ar trebui să le cunoască fie un arhitect, fie un birou de arhitectură. Aici puteți vedea și perioadele, cele care sunt în promoție pentru a beneficia de această ofertă. Va trebui să vă înscrieți de pe acum în aceste perioade.
Și următorul slide. Avem, împreună cu partenerul nostru Graphisoft, avem această promoție și pentru programele care sunt derulate, programele de training care sunt derulate direct de către ei. Se oferă și o certificare care are o pondere destul de mare în viziunea unui angajator. BIM coordonator și BIM manager sunt cursuri pe o perioadă lungă de timp. Pentru mai multe detalii, fie eu, fie colegul meu Costi, vă stăm la dispoziție să le detaliem. Am încercat să mă grăbesc, să nu fiu foarte lung, pentru că nu vreau să vă răpesc foarte mult din timp. Și vă mulțumesc și dacă sunt întrebări, fie puteți să le puneți aici, acum, fie puteți să mă contactați, să ne contactați, nu doar pe mine, deși mi-ar plăcea să ajungă toate vânzările doar la mine, dar ne puteți contacta atât pe mine cât și pe colegii mei de la tehnic, care sunt mai mult decât activi și super responsiv. Vă mulțumesc! George, mai avem o întrebare în chat. Există vreo ofertă de Black Friday și upgrade la HICA 29 licență perpetuă? Um, Susținută de producător nu, pentru că, cum am zis, producătorul, făcând această tranziție către abonamente, nu-și dorește să susțină produsul pe care îl scoate din ofertă, însă dacă mă contactați pe mine sau pe colegul meu, Constantin, vom încerca să facem tot posibilul încât să fie o ofertă avantajoasă și ok. Dar aici o informație foarte importantă, birourile de arhitectură care dețin licențe permanente, versiunea anterioare, mai pot face upgrade doar până la sfârșitul anului. Începând de anul viitor, nu se vor mai putea upgrada licențele permanente. Ok, dacă nu mai sunt alte întrebări, aș vrea să încheiem webinarul de astăzi și vă mulțumim foarte mult pentru prezența voastră și cu siguranță suntem aici și ne puteți contacta pentru orice întrebări sau informații. Mulțumim și Revedere! la revedere! Mulțumim, la revedere!